Mariță, adu aripioarele alea! Oh, fratele meu, domn părinte, dar prima ai venit. Da, păi am zis să prind și eu loc în fața. Să treci. Auzi, dar Marița? Vine și ea imediat, hai ia loc. Ok, mulțumesc. Părinte, dar eu ce ai venit? Că încă nu-i nimic gata de mâncare. O vin repede să prindă loc în față ca tine duminica la biserică. Te servesc cu ceva de băut? O, Marița, felicitări, să crească sănătos și să fie frumos. Ca măsa. Mulțumesc. Sniper, zis Gogu? Păi se poate. Nu dai cu gloanțe varbe, bro, Se îmi știe place. ce dracu. Fie un ceas bun. Să trăiești. Vă rog să luați loc. Domn părinte, cum stai cu Doamne spovedania? Foarte bine, Tot foarte așa, bine. tot așa? Da. Doamne ajută și ție. Bă, băieți, da, stăm așa pe sec, nu băgăm ceva. Minte n-aș vine doctorul Spițelu cu material de casă. O zic că e prerogativul lui. Uite-l cam și vine. Oh, Mariță, Doamne, dă sănătate, să Doamne trăiască ajută. sănătos Mulțumesc, și mulțumesc. numai bine. Gogule, băiatul ăsta, am că ești tătic, poate mai bine mintea la cap și bine. Bă, ăștia din mei ai, a fi pruncul numai la grădiniță când ești la pensie. Băieții, ce faceți? E, pune-te una de asta încercată pe mine. Materialul lui domn doctor. Se știe deja în tot satul, am ce trebuie. Băieții l-au încercat ieri dimineață. Cum a fost? Asta e ceva de vis. Visele se fac din astea. Nu mai vede, domn părinte, că îți place. Îmi place, domnul părinte, înainte de o spovedanie, mereu de nada asta. Doamne ajută la toată Doamne, lumea. dă-i sănătate, Să fie sănătos și bravo ție, aveam încredere în tine. Ce sărăcie faci o treabă asta, domn doctor? Material organic, nu știți tu de asta. Cum eram acolo în colț? Eu dau. Dai. Pa, ce să zic eu... Bă, guștere, te mănânc cu fuș cu tot, mă. Cum ți-ai permis, mă, zi? Băi, lăsați-l în pace. Așa bătu joc de noi! Știu, dar astăzi aici nu se mai bate nimeni. Clar? Clar. Să trăiți, domn primar. Să trăiți. Mă bucur că ați ajuns. Bine. Și eu, Să luați loc. la fel. Bine ați venit. Mulțumesc, să rămână. Altceva, logic, așa le zicăm. Unde să știu eu cum e mâncare. Cu ce vă servesc? Oh, să rămână doamna educatoare! Cum a fost, mă, la de el? Nu zici nimic? Făcut impresie. Bine te-am găsit! Sarcina ușoară, Marița! Mulțumesc. Oh, doamna educatoare. Felicitări, Gogo! Mulțumesc mult, luați loc. Bine ați venit, cum sunteți cu gâtul? Mult mai bine, dar vreau să vă întreb de ceva. Am așa un voiet în urechea asta. Ca și cum ar fi înăuntru ceva gol. Ce? Nimic, hai luăm pe la cabinet și vedem. Nu, bine. Hai, părinte. Las că bine fi, Marița. Uite pe doamna Carmen. Bine ai venit. Bine m-am găsit. Să rămâinile, doamnă. Vă rog să luați loc. Astăzi doar șezi și comanzi. Da, nici nu m-am gândit altfel. Să trăiți. Bună ziua, domn primar. Bună ziua. Oh, fratelor, Felicitări, să crească mare Mersi și că ați venit. să facă polițist ca... Frățiorii mei, vă pup. Hai, luați loc. Băieți, ăștia sunt nepoții domnului primar de care v-am zis. Stați, mă, cuminți că suntem toți prieteni aici, mă, ușurel. Hai, faceți cunoștință. Andrei. Lasă acum ștourile astea. Comportă-te frumos, că-i de noștri. Ce noroc. Dinamita. Andrei. Dinamita. L-ai blocat acolo? Da. Asta numai. Bună, eu sunt Mihaela, educatoare din comună. Voi prieteni de lui Gogu? Da, prieten. Da. Și de unde vă știți? De la școală? De la școală. Nu. Avem niște treburi împreună. Ah, parteneri de afaceri. Fain. Au intrat banii ieri. E în regulă. Știu că nu-i treaba mea, dar totuși sunt curioasă din fire. Ce treabă ai tu cu ce se întâmplă la mine în bar? Tu? Cum? Te-ai acomodat? Îți place aici la Exact cum noi? a spus doamna Carmen. Nu e treaba dumneavoastră. Directoarea mai
Daria, dragă, mă lași, te rog frumos și pe mine să ies. Mulțumesc. Gogule, cum stăm? Gata, părinte. Da? Da. Na, bun. Chiar, Hai total. să mâncăm. Hai. Oameni dragi, e gata mâncarea, lăsați tot ce aveți și hai să-i dăm. Domn părinte, Ce? rugăciunea părinte. Da, toată lumea în picioare, vă rog. Tatăl Ceresc, binecuvintează aceste bucate care urmează să ne hrănească atât sufletul cât și trupul. Și binecuvintează acești meseni. Și binecuvintează pe Marița și pruncul său și pe tată, căci și Hristos a avut un tată și mamă, dar și tată. Și ce important este un tată, că și Hristos a avut un tată care să-l ocrotească și să-l... Doamne ajută, amin. Poftă bună la toată lumea. Amin. No, hai, băgați! Hai! Doamne ajută! Bine, părinte. Oh, da. Scuza-mă, mi-arăți, te rog, unde-i toaleta? Sigur, hai după mine. Uite aici, în față. Mulțumesc. Doamna consilier, v-ați rătăcit? Nu aici era ieșirea. M-am încurcat. Mă scuzați puțin, vă rog. Domnilor, doctor Spițeru. Ramit. Acidul. Domnilor, sunteți coborâți din tabelul lui Mendeleev. Clanul chimiștilor. Nu? Scuzați-mă. Nu puțin. O lângă? Hai, domnul vice. Dăm una. Haideți, băieți. Hai, noroc, domnul vice. O viață și un mandat avem. Normal. Doamne educatoare. Doctore, și ne-a despălat. Voi doi nu, treceți înapoi. Băieții, rămânem așa cum înțelegi, da? Hai, domnul vice, mai avem ceva? Lună? Da, o lună. Mă, pe lună n-am niciunul, pe pământ am câțiva. Hai, drumul să aveți. Pe timp trebuie așa să fie bună. Dai. Bun. Domn părinte, lasă furculița aia scobitoare cu scobitoare să mâncăm cu. Bine, mă, Gogule. Hai să vedem. Ascultă-mă și pe mine, părinte. Da, mă. Doamna educatoare, ia telefonul și fă-mi o poză mie aici și la Marița și la domn părinte. Domn părinte, hai am sus odată. Nu, chiar nu. Hai sus, domn părinte. Chiar nu. E trăște Marița, lasă-l aici între noi. Hai, da. Hai să facem o poză. Hai, da. Ia dă să le fac și eu lor așa o poză. Nu, chiar nu. Dați odată, hai, nu văd, vă lua rușinea, mă. Eu ai bine să înceți la oaltă. Frumos. Ia, doamna educatoare. Domnilor, am venit să facem pace. Chiar îmi pare rău pentru ce s-a întâmplat. Bine, las-o baltă. Lasă-mă așa, noi să fim sănătoși. Opa, vice. Bă, băieți, luați-l de aici și așezați-l. Da, dat, n-are nimica. Hai, domn vice, hai. S-a plăcut. S-a plăcut aghiazma, domn vice. Hai, Doamne ajută-ți. Bă, ce-au avut ăștia cu domnul Bolojan? De ce l-au schimbat? Dar foarte Alo!
puțină liniște, vă rog. Vreau să ridicăm paharul și să închinăm pentru soția mea, Marița, că iată... Ce iubim, Mariță! Mi-a dăruit un copil și nu în ultimul rând pentru domn primar, adevărat lider al comunității noastre. Domn primar, să ne trăiești 1000 de ani. Bă, băieți, luați-l pe ăsta de aici și plimbați-l. Bă, fii atent. Am o idee. Ține la cinema. Bă, Gogu, ai frânghie. Am acolo un garaj. Dar vezi că am ce să convingă. Vezi, am cu glumele astea, zi, ai sau n-ai, că ți-o împrumut numai. Vorbim mai încolo. Fanul fost, Doamne ajută! Deci nici nu a ajuns, nici nu a rămas. Da, nu, că da, Doamne ajută! Da, vicele? Am mers într-un fel de... O mers un pic, s-o plimbat. e bine, i-a lipuit. Bă! Bă! Andrei! Ioane! Mami! Bine ați venit acasă, băieți. Drumuri bune. S-ar putea să avem o problemă privind mica noastră afacere. Dezvoltă. Mi-a ciripit cineva că nepoții bătrânului s-au întors din Germania și nu știu exact doar pentru că bătrânul e primar sau... S-au aflat și ei de micul secret al domnului primar? Trebuie să știu exact de ce s-au întors cei doi. Facem examen fizic complet. Hai, dezbrăcarea, amândoi la curgol. Oi, frumos, băieții, noua achiziție? Da, de pe Anglia, cu calul pe dreapta. Bei o bere? Nu, cu mașină. Și noi. Doamne ajută, Doamne ajută! Ieși până în stradă.